mă fac de turusul meu. Am oprit microfonul din greșeală. Mă scuzați. Ăsta sunt bloc. Mai am câteva screen-uri. Am doar două. Am păcate. Stați puțin că revenim. O să fac ceva, mă uit ca prin televizorul. Și... L-am și pe ăsta broc. Dar ăsta nu dansează ca ăsta. Vedeți? Nu dansează. Și încă brocul. Adică... Mă rog. Că în altă cameră. Cred să fac o cameră și plec în altă cameră. Deci... Să mă pe Edgar. Hai că l-au pe Edgar. Am încredere în tine. Nu mai am skin-uri pe el, din păcate. Dar am doar un skin, atât. Asta-i. Să vă arăt. Asta e Edgar, adevărat. Și asta e Edgar care l-am luat acum. Nu, acum am mai mult. Hai să îl luăm și vedeți aici îmi dă un start drop. Aici și după aia următor și după aia următor. M-a scos afară. Mulțumesc, Brawl. Mulțumesc în suflet pentru nimic. Hai, vezi. Am o colegă de viață care s-a apucat și ea de TikTok, dar s-a apucat de internet, cred. Dar nu știu că s-a apucat, că... Nu face asta! Nu! Nu mai sunt cum eram. Ți-am vrut să spun. Am o colegă de viață care s-a apucat și ea de TikTok. Nu de TikTok, de YouTube. Și da. Și m-am apucat și eu, dar nu știu dacă s-a apucat dinaintea mea. Nu cred. Pentru că eu nu pot să zic. M-am răscolt. Oricum a venit de Bosch și nu le-am văzut. Urăsc harta asta, o schimb. Am avut foarte mult încredere în tine, Edgar. Da, tot ești pe start drop. Scărare. Epic. Bă, s-a zis că am noroc. M-a rupt pe geam. Păi, dar nu am nevoie. Nici nu iau skin-ul ăla să văd cum arată. Iau pe altfel, dar nu pe voi. Nu am nevoie skin-ul. Da, hai să... Have much fear, Mortis is here! Resuscitation is my vocation! Ready for duty! That's a felony! Eat my bubbles! Kill the floaty!
You just wouldn't listen. That's a felony. I rule this pool. Stand back. Trained professional here. No one drowns when I'm around. I'm gonna have to write you up. Another day, another life saved. And remember to stay hydrated! Resuscitation is my vocation. Resuscitation is my vocation. That's a felony. I was a trombone player. I thirst for aid. First aid, I was a trombone player. Another day, another life saved. Stupid suit. Obey the rules. Not to blow my own whistle, but I'm awesome. Another day, another life saved. Ready for duty. Day not over.
Băi, vorbeam sigur până acum. Probabil că da. Wake up, Stu. Ha, mă, dă meciul ăla că să Now. Am primit că voi nu mă scuzați. Cam amestecos. Luăm pe el primul. Ce? Luau și-o pe el primul. Hai de ultimul meci. Adică încă 2 meciuri ca să iau la el primul. Vámonos. Ahora vamos. Bye. Nu mă rog, Frank. Bă, dar nu mă bate Frank. Mama, tu Frank. Ini so de bătut. Are babat. Pleacă de lângă mine el primo, că eu sunt el primo adevărat. Nu, ia răsar. Bravo, Cole, tu ești cel mai bun. Nu, m-am văzut. By Gloria! Dale. Bravo! Haide, el primo, haide, care într-o de tine. Cât de bine că fac. Are... Ai văzut? E dinosaurul! Bă, nu văd așa, că nu trebuie. Uitați pe Godzilla pe vremuri. Uite, vedeți Godzilla Bob? Aia era acolo, Bă, ce rău pare. Era Godzilla pe vremuri, aia bă. Vă arăt acum.
chiar are sens. Uite, sunt cutiile de la aia, da, pe vremea Robov. Uite ce aia roșii. Uitați-o, frate. Tu ești, bă, asta. Da. Mă duc la ea. Nu! Ce sare acolo? Uite pe Godzilla aici, o vedeți? Îl dau cu roșu. Ce se nu vezi crede așa ceva. Am văzut-o pe Godzilla de Quick Boss. Da, uite. Nici a murit din cauza ta, Buzz. Tu ai luat locul. Stai pe loc, Buzz. Uite-te la ea, săraca mea, săraca mea, săraca mea, săraca mea. Cred așa ceva. Nick. L-a luat pe Stu. Ahaha. Mitic, hai să vedem pe cine luăm. Trebuie să testăm. Hai bine. Nu vă pup acum, după ce termin testarea, după aia și așa, după aia și așa, după aia și așa. După aia terminăm testarea. Ia uite-te. Testarea. Ia spune ce. Nu, uite, mă omoar. Uite aici. Uita. Nu. Nu știu cum asta. Era un mitic. Îmi permit stilul ăsta foarte urât. Piper. Ia, ca trage cam. Ok, nu vreau să mă merg, dar chiar trage. Da, a fost mișto. Mi-a plăcut, dar am văzut mătă și eu mă interesează că mă ține pe Max. S-ar putea să le pe Max, dacă știi cel mai bun, chiar îmi place. Dacă știi meciul să le pe... Nu, bă, iarăși harta. Oh, nu e ea. Uite o hartă. Să nu mai văd pe... Mă, ce sunt de... Just my banana.
Stați puțin. Hai, babas. Why is everyone so slow? S-ar putea să ăsta, mi-a plăcut. Mi-a plăcut. S-ar putea să-l pe tare nebună. Max. Deci, hai bine. Cam atât a fost cu acest videoclip. Să vă placă. Pa, pa!